Acum. Zi. Mergi până la Kaufland, îmi iei cel mai scump suc și 2 gogoși. Da, am eu bani? Nu mă interesează, te descurci. Fur, Nu știu, faci eu. din banii cui? Nu mă interesează, nu mă interesează. Mergi frumos și îmi faci rost de 2 gogoși și un suc scump. Cel mai scump suc din Kaufland. Hai, te aștept aici. Uitați, îi și 30, da? Hopa. La și 32 dacă nu venit, e gata. Bun. Din asta la 2 lei 7, mă. A, da, și ca să vedeți pentru șeful nostru Jeleu, da? Filmează aici. Mai de la distanță un pic. Bă, mai de la distanță un pic, bă. Uitați-vă. Cu mâna direct. Am găsit și aici un suc al lui Jeleu. Dacă vă întrebați de ce filmează de pe telefon și nu de pe cameră, pentru că am eu un plan și Jeleu nu ar trebui să vadă ce am filmat pe cameră. Și nu filmez nici de pe telefonul meu, ca așa ar vedea. Cel mai ieftin suc și am și un plan. Nu, hai că mai păstrez și pentru altceva. Acum așa să nu se mai scurgă și dacă e ceva, îi zic că nu știu care e faza. Trebuie să-l gust. Nu gustă pe... Uai, ce sfera pe aici. Da, parcă mai merge un pic. Ce face de bole. A jumătate de apă e jos. Gata, am și... Pe mâini, dar trebuie să mă șterg și să-i duc la Jeleu. Da, revenim de la Jeleu. Bun, băieți. Jucăm azi, bă, jucăm. Ești 30, da? Un curcat-o rău. Dar rău de tot. Pentru că nu vine, da? Dar că vedeți când vine. Bun, da? Fii atent. Unul la mână, o și lip, o și întârziat. Da. 2 la mână. Și 2 la un pic. Vreau și beau din suc. Fiți Și atenți, 2 da? la, și 3 la mână, fii atent, poți să vezi că trebuie să stau după ea, că am intrat în și tot intrat pe ea, trebuie să stau după ea, că să stai cu bictele. Și... Vorbește, bă. No, ia-ți sucul, gogoșile din suc, am eu și eu un pic, dacă mai lasă. Bine, bea. Nu mă las. Bea, mă. Beați. Oh, nu l-a băgat omul în cugoașă. Eu. Ți-am băgat eu. Bun. Pentru asta o să vezi tu astăzi. Bă, Da, mă, da, bă, măcar bă, atâta. ce-o... Măcar Bine, atâta. bine. Să vezi că restul... Mi-a băut și din suc. Unul la mână. Bă, puțin ți-am În băgat. ăsta ce mi-ai băgat? Ce? Ce mi-ai băgat? Poți să Mi-ai băgat ștejar? Uite, nimica. Uitați cum le rupe ca să nu văd. Uitați cum le rupe ca să nu văd. Atunci rupe-o tu Jeleu și mâncă. Bun. Și să Nu, vezi lasă băieți că vedeți. Bea un pic de suc. Bea un pic. Bea un pic, să Michi, bea o gură. Îți scrii pe rare dacă nu-i bun. Ce-ai băgat în el? Zi. Bă, pe bune, îți dau acum filmările de pe cameră să vezi că n-am băgat nimica. Ne uităm imediat. Nimica. Să văd dacă v-ați arăt filmările de pe Ține un cameră. pic. A stricat sucul. Eu și ea, tu din Bă, Nu l-ai băgat sare. nu mai știi că nu-i stricat? că Parcă... Sucul, bă. Unde? Un pic mai repede. Bă, și dacă eu aș fi băgat sare, nu aș fi filmat. Unde vezi tu sare, bă? Sare, mă, unde vezi tu sare? Bă, sarea nu se dizolva așa repede, bă. Ba, se dizolvă. Vedeta vlogului. Tibi aici. Uite-te, îți dau camera. GoPro-ul. Lasă. Chiar l-am băgat. Mi-am luat camera. Ne uităm la Mureșelu. Filmez. Acum, uite-te acum. Nu, la Mureșelu. Nu, bă, ce? La Mureșelu, mă crește. Acum te uit. Hai. Hai sus. Revenim. De pe camera de pe GoPro, efectiv am beut puțin din sucul ăsta lui Jeleu, îi plin de sare, bă. E plin de sare. De la Gogos nu i-am făcut nimic, hai de las așa. Dar mă dore stomacul de la sucul ăsta, efectiv. O să mă prefac acum că beau un pic de suc ca să pară că am beut eu și de-aia ai beut. Să nu se plele că am pus sare, da? Hai să Dacă s-a auzit, da? Ați auzit, da? Ați auzit. Bun. Revenim. Uitați-l, băieți, unde e Rareș. Le oprim sau le oprim? Dă-i tineret. Uitați-i acolo. Da? Uitați. Bun. Uitați cum s-a deschis cămașa ca Barosanu. La, că vedem noi. Care pe care. Revenim. Să băgăm o depășire, da, corespunzătoare. Iui. Ioi. A, nu. Dai. Nu mere. Băi, bă, piciorii în trotinetă. Ăla-i. Bă, ăsta e cel mai bun conductor.
Bun, haideți că revenim. Cred că l-am pierdut. Nu opri, nu opri. Mă, bun. Am intrat în tineret acum. Nu știu unde îi. Dar deja cred că au vorbit ceva cu ăștia. Suntem aici? Da, bă! Ce lăchezi? Hai la ăștia, hai la ăștia. Mamă, nu m-a părut, tot s-a văzut în cadru. Haideți că revenim. Bun. Fiți atenți. Fiți atenți. În primul rând, respectul. Ce cu cămașa asta așa? Lasă așa. Ce cu cămașa asta așa? Așa vine, da? Bun. Deci, Ce ai ai zis? fugit de mine cu GoPro-ul meu. Când te-am prins, nu te-ai oprit, n-am apucat să filmez, mi-ai și la GoPro-ul. Am filmat eu de pe atunci, stai liniștit. Deci, ce ai văzut aici? Ce? Am pus ceva în... Ce a fost în sus? Aia vreau să aud. Nu știu. Aia vreau să Eu aud. l-am Cum nu luat știi? Și Ai spus pe GoPro. Ce Ce am filmare? spus? Când ai venit? Erau full în noi în față. filmări de pe GoPro. Nu mă trălește, stau. Am intrat în magazin și vreau să luăm o apă. Adică 2 ape, dar gen să luăm măcar 1 litru, să avem unde să le băgăm. Dacă eu n-am unde să le bag, nu știu ce să fac. Ce apă? Oprește-te. Ce poți să-mi faci Oprește-te. pe stradă? Dă-te jos. Adu un pic bița mai încoace să-ți arăt ceva. Uite, vezi? Vino Du-te, aici. bă. Ia-o. A, îți face poză, nu? Da, fac poză. Hai. Ne vedem sus. Ne vedem sus. Așa, băieți. I-am confiscat-o. Haideți. Of. Hai, Rareș. Haideți că revenim, când revenim sus. Vă zic încă o dată, nu știu dacă am zis, dar o să zic. Filmezi? Da. Fiți atenți acum când vine Rareș pe aici, că vrea să dea drumul. Direct. Hop. Să filmăm. Te filmăm, bă. Hai deodată. De acolo nu se vede bine. Hai că vine Rareș. Hai. Ia. Wow, ce fain a dat, bă. Raul. Așa. Bă, deci am venit aici, l-am văzut pe jeleu cu apa în mână, am zis că nu mă bea. Și după aia îmi dau seama că de ce. Ce? Că ce? Uite-te câtă mai este. Uite-te câtă mai este. Oh! Din alea fac. Stați ca să fiu sigur. Bea o gură. Perfect. Și da. Să cred că l-am auzit. Noi. Sau? Nu știu dacă e. Noi. Nu știu ce facem. Hai de capul meu. Mamă și mult. Hai să revenim. Clavul meu. Dar din păcate m-a prins. Că domnul... Nu el, dar aia e partea a doua. Da, Care? Care m-a... cu Rareș avem. Care m-a lăchit? Amândoi. Edule. În al treilea vlog Nici ne nu are le-am telefonul sugerat. ei. Bine. Hai. Hai că vine. Lasă un pic mâna. Ia un pic mâna. Lasă. Ia un pic să fac o poză, te rog. Lasă. Ia nu să fac o poză, te Fac rog. eu poză. Da, bă, băieți, cam acesta a fost și cu vlogul de astăzi. Uitați să dați un like și un subscribe. Și da, sper că v-a plăcut. La 3000 de like-uri o să vină partea a 3-a